este destul de lunguță. O să încerc totuși să mă încadrez într-o oră jumătate. Noi am vrea să facem în seara asta, pe lângă o prezentare care mixează business-ul cu coding-ul, și un demo de refactorizare și de testare live. Asta pentru cine mai vrea să rămână la sfârșit. Numele meu este Șerban Ghiță și mi s-a alăturat colegul meu Bogdan Anton. Amândoi lucrăm la departamentul de dezvoltare din cadrul companiei Avangate. Motivul pentru care suntem aici în fața voastră este pentru că suntem pasionați de PHP și de ce înseamnă code quality. Pe lângă asta mai avem și niște proiecte open source, ne puteți găsi pe GitHub dacă ne căutați profilele acolo. Cu ocazia asta aș vrea să mulțumesc și lui Victor Stanciu, dacă e prezent. Salut, Victor! De la el am preluat proiectul Mobile Detect acum 2 ani și jumătate și uite că devine popular pe zi ce trece. Azi am depășit 4500 de stars-uri și în câteva zile depășim 1 milion de instaluri prin Composer. Și asta se datorează și lui, pentru că el a făcut prima versiune. Bogdan Anton are și el câteva proiecte acolo. Mai multe, dacă vă uitați pe repozitorii, o să găsiți mai multe proiecte interesante pe care momentan nu le-am marketat. Vreau să vă zic, o să fac skip la întrebarea asta, pentru că am zis din prezentare că o să ne axăm foarte mult pe PHP și un PHP mai mediu spre avansat. Așa că aș vrea să știu că toată lumea de aici știe PHP, deci nu e nimeni care a venit să învețe altceva sau să, nu știu. Ideea este că nu o să facem prezentare de PHP. Vreau să știu dacă știți pe tipul ăsta, pe Sebastian, dacă ați auzit de el. Nu, dacă ați auzit de el, ridicați-mă. L-am întâlnit și personal. L-ai întâlnit și personal? Super. Londra? Am înțeles că a fost în România și... Ok, pe asta e bine. Deci înseamnă că știți despre PHP Unit cât de cât sau cel puțin vreți să aveți un starting point sau cel puțin să vedeți și cum fac alții treaba în PHP Unit. Înainte de asta, un scurt istoric pentru cei care nu au lucrat niciodată cu PHP Unit. El a fost făcut, e un script făcut în 2011, lansat atunci de către Sebi, așa o să zicem în prezentarea asta, cu toate că nu am nimic cu el. Acum PHP Unit este la versiunea 4.6.4, stable, mai sunt încă două versiuni înainte. Motivul pentru care multe companii aleg PHP Unit este pentru că a fost dezvoltat în continuu și întreținut. Spre exemplu, eu am început cu simple test, parcă zicea la framework prima oară, însă nu mi-a plăcut și cu timpul am trecut pe PHP Unit. Și este și din cauza că majoritatea firmelor și proiectelor open source de pe net îl folosesc. Și face și mai mult decât testare unitară, în sensul că știți bine că putem să testăm și cu Selenium, ne ajută și la testarea asta, la testarea de integrare. De ce am face teste, în primul rând, cu PHP Unit? Păi, în primul rând, chestia asta n-am putut să o exprim foarte bine în română, dar e clar că codul devine mult mai curat în momentul în care testăm unitar. Faptul că ne încurajează să avem separation of concern, adică în momentul când facem o clasă, un obiect, orice obiect, ne obligă să nu îl folosim la mai mult decât trebuie. Faptul că ne încurajează să folosim modifierii ăștia public-private cu o anumită logică și protected, cu o anumită logică, deci să nu le punem random sau să punem toate metodele publice, și ne ajută la regresie, sau mai bine zis, elimină regresia, în sensul că dacă ai un coverage destul de mare, toate feature-urile pe care le lansezi și le testezi, practic nu mai trebuie testate în spate, pentru că ai teste unitare. Aș vrea să vă spun că la prima parte a prezentării se axează un pic pe business. Aș vrea să înțelegem foarte bine conceptul pe care, în urma căruia noi testăm unitar, sau mă rog, aplicăm teste. Vreau să vă imaginați un produs ca această piramidă, la baza căreia este codul sursă. Da? Noi, pe de o parte, suntem responsabili de coding standards, de orice fel de testare ca și developeri, de design patterns și de arhitectură, asta se poate ocupa, să zicem, un software architect, și la vârful piramidei există produsul. Ei, ce se întâmplă în interior este că de toate componentele astea, vă dau un exemplu și de la noi, sunt responsabili anumiți oameni sau mai mulți oameni, nu numai unul singur. Ideea este în felul următor, dacă din toată structura aceasta pe care o vedeți, noi începem să eliminăm testarea,
o să avem o problemă pe verticală la restul componentelor. Spre exemplu, dacă nu există testare automată de niciun fel, vorbim de unitare și de teste de integrare, arhitectura și coding standardurile și la release există o problemă. De ce există o problemă? Pentru că nimeni nu are control asupra calității, adică nu știe, domne, s-a aplicat vreun design pattern sau s-a respectat vreo structură anume în atunci când s-a făcut acest feature sau. Problema cea mai mare este la DevOps, pentru că dacă nu avem teste unitare, nu putem pune baza niciunui unui server de continuous integration. Este foarte greu să pui baza unui server de continuous integration dacă nu ai orice fel de teste. De exemplu, dacă măcar să încep cu teste de integrare. Documentația, în principiu, câteodată ți-o poți genera în urma testelor, și asta o să discutăm despre teste funcționale, care pot să genereze o documentație agile. Problema este așa, dacă ignorăm testele complet, orice fel de teste, vom avea un produs anemic. Asta e o chestie care se întâmplă de obicei, pentru că clientul, un produs anemic ca și structură de cod. Clienții, în principiu, ei nu văd calitatea internă a softului decât după o anumită perioadă de timp. La început, într-o companie și într-un startup, prima oară codul respectiv funcționează la anumiți parametri, dar pe măsură ce se schimbă specificațiile, este posibil să existe probleme. De aceea, multe firme se orientează către integration tests, sar peste unit tests și fac o anumită arhitectură a produsului, așa cum văd ei în momentul respectiv, și produsul este unul, așa cum place mie să zic, anemic. Cu toate acestea, lucrurile în business funcționează, dar o să vedem în continuare că după un anumit timp, lucrurile nu o să mai funcționeze așa de frumos dacă nu facem niciun fel de testare. O să discutăm și despre aceste trei contexte. Vreau să setez exact așteptările fiecăruia dintre voi. M-am uitat pe sign-up-uri și am văzut că unii sunt freelancer, alții lucrează în startup-uri, alții lucrează în corporații. Să începem cu o agenție de web design sau freelancer. Dacă ai face teste unitare sau dacă n-ai face teste unitare? Păi, în primul rând, noi lucrăm project-based, da? Deci dacă suntem freelanceri, nu prea avem nevoie de teste unitare, pentru că, în principiu, ar trebui să le negociem cu clientul. Și chestia asta este destul de nasoală, adică noi, dacă este vorba de un proiect mic, poate câteodată nici nu e nevoie de teste. Doar dacă tu, în cadrul respectivei agenții sau pentru tine, ai creat un produs care, să zicem, se repetă, îi faci deploy la mai mulți clienți, atunci poate ar trebui să iei în considerare testele unitare sau orice fel de testare. Deci, în principiu, ca verdict final, dacă ești un freelancer, ar fi bine să nu te apuci de teste unitare, să nu spui problema asta, dar dacă ai un produs sau, mă rog, dacă știi să le vinzi, știi să vinzi aceste teste unitare, ar fi ok. Asta a fost situația simplă. Haideți să vedem într-un startup ce se întâmplă, într-un startup. Ideea este așa, la început nu ai nevoie de teste unitare și de niciun fel de testare. Oarecum, hai să zicem, ai nevoie de testare manuală, pentru că trebuie să lansezi MVP-ul. MVP-ul este minimum viable product, adică ăla care îți aduce niște bani. Să zicem, stai 6 luni de zile, te închizi undeva, faci cu cineva un softuleț, îl lansezi și încasezi niște bani. MVP-ul nostru se construiește pe un timp foarte scurt și nu reprezintă neapărat un produs final, ci doar un produs minim, atât cât se iasă pe piață. Odată ce am luat primii bani, noi ne permitem să mai facem câteva upgrade-uri la produsul nostru. Da? Începe să devină atractiv pentru diverse persoane, să zicem alți investitori sau alți stakeholder care pot să intre în companie și să contribuie la acest mini-startup. Problema care apare este că câteva iterații mai târziu, și mai ales în ziua de azi, se întâmplă destul de rapid, adică chiar dacă au trecut și 6 luni de când ți-ai lansat produsul, asta se poate întâmpla oricând. Cer scuze, o să încerc să nu mai suflu în asta. Poate să apară un competitor în altă parte a lumii. Ce se întâmplă că în momentul ăsta este că un competitor mai bun, în contextul ăsta poate să apară și alți competitori, adică nu numai unul, poate să, peste 6 luni poate să apară 100 de competitori și tu o să te întrebi împreună cu, vreau să zic că și respectivele produse de obicei sunt conduse de niște antreprenori sau de niște
oameni care sunt destul de vocali, adică ei vin pe piață și zic produsul nostru este mult mai bun decât al vostru, suntem mult mai shiny, avem mobile, cloud, whatever. Tu care ți l-ai lansat acum 6 luni de zile, poate nici măcar nu exista conceptul ăsta de mobile sau... E, problema aici, în contextul unui startup, este că product owner-ul, sau poate chiar tu, dacă tu ești product owner-ul, o să ceară un upgrade, o să zică, bă băiți, haide să facem și noi, să ajungem ca ăștia, uite ce produs șmecher au ăștia. Și tu nu o să poți să faci decât să pui decât niște beculețe în primă fază pe produsul tău și o să înceapă morișca asta de feature-uri. Toată product owner-ul de obicei stabilește împreună cu developerii și începe să împingă feature-uri. Problema este în felul următor. Într-un startup, de obicei, după ce se împing câteva feature-uri, după câteva iterații, unele dintre ele încep să genereze bug-uri. La un moment dat o să te ocupi mai mult de bug-uri decât de feature-uri. Problema asta într-un startup generează foarte multă frustrare, foarte multă frustrare, pentru că vezi cum ai început în primele 6 luni când te ocupai de niște chestii super șmecheri, să zicem, ai avut un single page application, un super site din ăsta șmecher, dintr-o dată te ocupi de bug-uri și așa mai departe. E, chestia asta se întâmplă în timp, pentru că prima oară produsul tău a fost super shiny, și cu timpul a devenit ruginit. Asta este una dintre regulile principale ale dezvoltării. Dacă pui cod live fără niciun fel de teste, acel cod este automat legacy cod. Instant, ca și antreprenor în astfel de startup, o să înveți ce înseamnă legacy cod, ce înseamnă technical debt, refactoring, arhitectură de sistem, design patterns, coding standards, toate chestiile astea te lovesc dintr-o dată. Dacă nu le-ai luat din calcul de la început. Era bine dacă știi de ele de la început. Măcar ai fi știut să bugetezi sau măcar ai fi știut să integrezi în cultura R&D, adică departamentul ăla de research and development care crește în continuu pe măsură ce crește și startup-ul tău. Important este, bineînțeles, cum am zis, și bugetul într-un startup, că dacă nu știi de la început că o să-ți trebuiască teste, nu o să știi nici să le bugetezi. Iar gândirea, probabil vă întrebați unde bat cu chestia asta, gândirea bazată pe teste unitare ne obligă să ne punem mereu întrebarea atunci când dezvoltăm, să zicem, când facem o clasă, să ne punem întrebarea asta. Dom'le, este testabil acel cod? Asta e o întrebare esențială. Este testabil înseamnă că codul este mai ușor de înțeles, respectă SRP, adică Single Responsibility Principle, este decuplat așa, este de încredere, este ușor de manipulat și cel mai important pentru mine și pentru cred că toți din sală de aici este că trebuie să fie fun. Pentru că dacă nouă ne place să ne ocupăm de feature, nu de bug-uri, asta e o chestie destul de clară. Dacă testele unitare erau integrate la început în cultura R&D, sau cel puțin le bugetam cumva, pentru mai târziu, după MVP, am fi avut o grămadă de beneficii. Este clar că ar fi ridicat un pic standardele codului pe PHP. Poate nici nu mai aveam training, nici nu mai aveam nevoie de training sau să ne spună cineva, bă, cum facem aici, pentru că arhitectura se dezvoltă pe baza testelor. Ar fi încurajat iterațiile rapide, adică ăla de a apărut pe piață cu, cum zice la clădirea Burjal, nu știu cum, cum zice? Al-Khalif? Așa. Ăla de a apărut cu produsul ăla shiny, poate fi depășit rapid, pentru că tu poți să iterezi mai rapid decât el și pe viitor chiar o să-l depășești. Am zis de training și consultanță și scade și timpul. Mie asta mi se pare cel mai important, că scade timpul între release-uri. Bun. Verdictul nostru ar fi că, și ar trebui să fie și al vostru, că după MVP, după ce stabilim care este produsul nostru ăla minim care satisface câteva cerințe pe piață, după asta să facem și o strategie de testare imediat. Bun, hai să discutăm despre o corporație. Noi, eu și cu Bogdan, lucrăm într-o corporație. Eu sunt în Avanghi de 7 ani, Bogdan cred că e de 3 ani, nu? 2? 2 ani. Ideea e în felul următor. Aici lucrurile sunt foarte hairy, pentru că de obicei, când chiar și după 7 ani, alții au lucrat înaintea mea, au lucrat din 2004 la Codebase. Și eu vin după, să zic, câteva runde de investiții, undeva unde, într-o firmă în care oamenii sunt deja de ceva timp acolo, inclusiv și developerii. În momentul când am venit eu în Avangate, s-a implementat și chestia asta Agile, că era super la modă și este o chestie foarte ok, adică Scrum, meeting-uri și planning-uri și alte chestii de genul ăsta.
bineînțeles, are un slogan și aveam un slogan super șmecher cu suntem în cloud, facem, dregem. Problema e în felul următor. Piața s-a schimbat și noi de la vânzări de CD-uri am trecut la vânzări de software as a service, de SaaS. Și când apare un astfel de model, exact ca într-un startup, ca atunci când apare un nou competitor, problemele devin destul de nasoale. Și exact ca la un startup vine product owner-ul și zice, aș vrea să facem față și să integrăm acest model nou în platforma noastră. E, problema este că dacă codul până în pasul ăsta nu este testat deloc, o se întâmple așa, mai feature-urile, deja de la prima fază de dezvoltare, o să înceapă să crape. Adică codul este deja, noi lucrăm deja pe un codebase uriaș și de aici și faptul că însuși feature-urile încep să crape, chiar din faza incipientă, chiar de la un pre-demo. Deci dacă, să zicem, voi aveți sprintul de 3 săptămâni cum îl avem noi, noi suntem obligați să facem cam două, să zici, un pre-demo, două pre-demo-uri, depinde cât poate fiecare. Mi se întâmplă să-mi crape uneori feature-urile la pre-demo, pentru că sunt niște chestii de care nu mă aștept, pentru că codul respectiv pe care eu am construit un feature nu este testat și este, să zicem, foarte vechi. E, începe să se pierde timp în meeting-uri, asta e o chestie generală într-o corporație, pentru că trebuie să anunți toți stakeholderii de sus până jos, băieți, știți ce, eu nu pot să termin feature-ul ăsta mâine, îmi pare rău, dar haideți să vă explic cum e cu programarea. Și asta e mai greu pentru că să explici product owner-ilor și managementului de ce nu poți să dezvolți în continuare, e o chestie delicată, o să vedem imediat de ce. Deci, practic, ești ca un startup cu mult code legacy, și cu mai multă experiență de piață. Asta e, dacă aveai experiență de piață, poate știai până acum, sau poate s-a schimbat landscape-ul destul de repede. E, soluția ar fi așa, într-o corporație ne permitem să sunăm pe Sebi, da? Pe Sebastian, sau orice alt consultant. Ăsta ce poate să facă? Ce poate să facă Sebastian? Poate să ne spună, uite, știi care e faza? Toate chestiile astea, tu trebuia să le știi din timp. Și o să spună de legacy code, de refactoring, de toate bălăriile astea. Deci, tot aceleași ca și înainte, refactoring, arhitectură de sistem, design patterns, coding standards, dar cu o mică diferență. Problema este că o să ai alegerea grea de făcut între teste unitare și teste de integrare. Adică, nu o să poți să faci la început teste de integrare mai exact, teste unitare, încerc scuze, pentru că codul este atât de vechi încât ar trebui să te oprești efectiv din dezvoltare și atunci o să te oblige să faci teste de integrare. Și testele de integrare pe un cod legacy poate să crape în N feluri. În N feluri și sunt foarte greu să le faci debug. El o să spună de asemenea despre faptul că nu ai un QA owner. Și asta se întâmplă și mă miră câteodată când aflu chestia asta. Că la release, în momentul în care ai terminat un feature, noi avem niște checkpoint-uri din astea. I-a făcut cineva review, a fost pe la testare, avem UX check, dacă e task din ăsta care afectează interfața, dar câteodată cineva trebuie să vină să zică, bă, s-a scris un test pe ăsta? A scris un test de integrare? Cât coverage ai la noul ăsta feature? Cât ai refactorizat? Păi dacă ai refactorizat, trebuie să scrii și teste. Asta nu se prea întâmplă. Bași bani în traininguri, chem pe unul pe altul și noi am fost la traininguri, însă vă spun că un training de pe HP Unit este durează mai mult de ar trebui să dureze mai mult de o săptămână. Într-o zi nu poți să, de exemplu, să convingi lumea de importanța testelor și mai mult de pe HP Unit. Noi acum încercăm să facem într-o oră jumătate, o să vedeți că e destul de complicat. Există o problemă că normal suntem și noi oameni și avem o rezistență la schimbare. Și în momentul în care există această rezistență la schimbare, oamenii ăștia, unii încep să clacheze și pleacă. Zic, bă, m-am săturat de codul ăsta legacy, m-am săturat să nu mai lucrez la feature. Și HR începe să angajeze oameni noi și se întâmplă asta. Și oamenii vechi, chiar dacă, să zicem, nu erau, hai să zicem, printre cei mai buni programatori din lume, dar măcar știau produsul tău. Îl știu ăla așa, mizerabil cum era. Și, bineînțeles, ajungem la aceleași concluzii, exact ca la un startup, fix aceleași concluzii, numai că contextul a fost un pic diferit, după cum ați văzut. Da, trebuie investit în cultura R&D, pentru că avem bani, suntem o corporație, și trebuie neapărat să avem măcar un QA owner. Faptul că am specificat mai mult QA owner este pentru că și developerul ar trebui să devină cu timpul un fel de mini QA owner pe proiectelul lui. Ce takeaway-uri avem de aici, din toată vorbăria asta?
Păi hai să vedem ce zic experții. În primul rând, este ok să nu testăm cod care nu se schimbă niciodată. Asta e valabil atunci când lucrezi project-based. Da? Faci un cron, faci o chestie care îți aceu rapid, un modul, l-ai livrat, la revedere. Tot ce ajunge în producție, în schimb, trebuie testat. Altfel devine legacy code. Tot la fel, managementul trebuie să susțină această cultură bazată pe calitate și chestia asta are un impact global în toată firma, deci și în angajați, și modul cum termin feature-urile, și modul în care le bugetez, și în modul în care le votez la planning. Adică nu mai poți să mai dai două story point-uri dacă tu ai descris 70 de teste. E, ce se întâmplă, spre exemplu, vă dau un exemplu ce se întâmplă la noi. Dacă noi acum votăm unit testele pe un task separat. Mie, de exemplu, nu-mi convine chestia asta pentru că unit testele sunt luate la grămadă. Câte teste ai scris? 50. Câte unit teste, câte story point? 25 de teste egal un story point. Come on. Adică mie nu-mi convine. Mai avem și noi de învățat cum să vindem chestiile astea mai departe. Și câteodată mai păcălim sistemul, ca să zic așa. Cum vă ziceam, calitatea produsului este la început, nu se vede, calitatea codului, nu se vede la client. Clientul nu știe despre ce facem prin spate pe acolo, dar cu timpul există îngreunarea asta și el începe să dea de bug-uri. În momentul în care dă de bug-uri, atunci începe toată tevatura asta de care v-am zis. Deci motivul pentru care am inclus cartea asta este pentru că, chiar dacă e scrisă, cred că în 2007, nu mai știu. Ideea? Cât? 2007. Ideea este că este una dintre cele mai complete cărți pe care am găsit-o, în care sunt exemple din astea din Symfony, de cum au făcut cei de la DIG, cum au făcut ăștia de la EZ, cine știe EZ Framework. Poftim? EZ Publishing. Cum? EZ Publishing. EZ Publishing, da. EZ Publishing. Mă rog, cred că și-au schimbat numele la un dat. Eu mi-am amintesc de mult de ei. Și asta am văzut-o peste tot. Costul unui bar fix este crește exponențial, da? Dacă îl găsim noi când planificăm la masă feature-ul, e ok. Și zicem, bă, arhitectura asta cam e nașpa sau nu știu, ai scris, e nasol ce am scris aici pe foaie. Dacă îl descoperă clientul, am pus-o. Mi s-a întâmplat chiar și săptămâna trecută cu un bar din ăsta de tot, plimbăm așa pentru că trebuie să-l testăm acolo, ba mai crapă ceva, și e o chestie destul de critică pentru un client. Vă ziceam că într-un startup, la un moment dat ai MVP-ul, lansezi milestone-ul la sfârșitul anului, da? Problema este că într-un startup nu prea ai timp de bug-uri, sincer acum. Deci tu vrei să-ți lansezi produsul ăla și dacă mergi pe buget limitat, vrei până la sfârșitul anului să ai un milestone din ăsta, să zici la toți stakeholderii, mamă, suntem cei mai șmecheri, suntem cloud. Problema este că team velocity-ul scade. Anul viitor va scădea pentru că ai un număr foarte mare de bug-uri în spate de care va trebui să te ocupi. Deci nu o să te mai ocupi de feature, o să te ocupi de bug-uri. Da, degeaba zâmbești de tine, că sunt sigur că asta pățești și tu. Deci exact asta e povestea, ca să zic așa. Construim la casă și de fapt, știi ce se întâmplă? Product ownerii de obicei sunt ca tipul ăla cu ochelari care zâmbește. Intră în ședință și zic, am 5 feature-uri, cine le vrea? Și el încearcă să-ți vândă ceva și tu știi, adică toată lumea are o privire din aia, gen, what the hell, deci noi deja suntem cu mizeria supra și hai să explicăm cumva ce înseamnă technical debt. Cum o să vedem mai târziu, o să vă propunem o metodă de a explica technical debt. Și de aceea începem să testăm, de asta ar cam trebui să începem să testăm unitar. Avantajele le-am văzut, nu le mai repetăm, astea sunt avantajele de bază. Ar fi niște dificultăți în adopție, așa le-am zis eu, și cel mai nașpa n-ar fi nici politica managerială, că să zicem nu știu că bă, există niște chestii acolo, technical debt, refactoring, niște probleme care apar așa cu timpul. Problema este când ai project owners, adică omul care vine la serviciu își rezolvă un părticica lui, da? E în KPI-ul lui să facă proiectelul ăla, dar nu se uită la impactul lui asupra produsului. Adică, ok, eu fac modulul de, să zicem, AB testing, da? Dar nu mă uit ce impact are în cart. Că se încarcă mai greu cartul, că, nu știu, rapoartele afectează și sistemul de rapoarte. Eu mi-am terminat task-ul, nu? Așa zic cei care sunt project owners. Ideea este să avem oameni care se gândesc la produs as a whole.
Bineînțeles, costurile de întreținere, că la început trebuie să investești un pic în treaba asta, să investești un pic în cultura asta de code quality. Rezultatele se văd mai târziu, da, într-adevăr, la testele de unitare se văd mai târziu, și rezistența noastră a programatorilor. Că, na, suntem leneși și eu, cel puțin, sunt foarte leneși, dar încerc să aplic în fiecare zi o metodologie din asta KISS, în care să simplific tot ce văd. Din păcate, na, nu-mi iese tot timpul. API-urile sunt nașpa, de exemplu, și PHP Unit-ul este complicat de adoptat din prima, dar odată ce te-ai învățat cu ele, îți intră în viața ta personală. Haideți să vedem și ce soluții, repede. Da, e ceva, adică obișnuiți-vă cu fața lui Sebi, că o să-l visați noaptea, mai ales când apare acolo în linia de comandă Sebastian Bergman în Contributors. Ideea așa, am discutat de structura asta și cam pe aici se termină partea asta de business. Am discutat de structura asta. Ce ar fi dacă, să zicem, nu ignorăm partea de testare și alegem, noi așa am făcut, alegem calea asta în care pe de o parte încercăm să unit testing-ul, bine, noi lucrăm pe cod legacy, încercăm să facem unit testing și în paralel integration test și ca al treilea step încercăm să integrăm chestiile astea într-un mod automat, adică să degrevăm pe alții să mai facă code review manual și să avem un sistem din ăsta de scoring care să ne zică da, la acest commit a scăzut coverage-ul sau a introdus o complexitate ciclomatică foarte mare. Chestii astea o să le vedem. Bun, unit testing cu PHP Unit. Deși ei practic nu fac parte din, adică codul pe care îl scriu nu atinge platforma la nivel de unitate, la nivel de clasă, ci la nivel funcțional sau... Adică prin integration test. Prin integration, prin functional, Selenium, cronuri, ei ne salvează foarte multe, foarte multe probleme și noi folosim Jenkins și suitele lor. Dar avem nevoie de un strat mai din timp, mai rapid derulat, nu să stăm jumătate de oră, o oră, două ore după o suită. Pentru că testele de integrare durează mai mult. Evident. De aici începe partea tehnică. Practic o să pregătim proiectul, o să încercăm să pregătim un proiect de la zero. În caz că vă întrebați cum se pregătește într-un proiect legacy, testarea, putem să discutăm după ce voi prezenta asta. Noi recomandăm așa, folosiți PHP Unifar, Composer Far și un Smart IDE. Smart IDE, hai să le și numim, PHP Storm e unul dintre ele, ne permite accesul prin autocompletion la tot API-ul ăsta al PHP Unit. Ideea este că asta facilitează cumva integrarea în echipă, mai ales că unii nu vor să învețe chestii noi și asta i-ar ajuta pe ei să scrie teste mai simplu. Da, aici arătam cum downloadez PHP Unit Far. Ți-l poți pune în PHP Storm și după aia poți să rulezi testele direct din editor. Ideea este că PHP Unit până acum ceva timp se instala prin pair și recomandarea ar fi să încercați aceste faruri. Este mult mai simplu și la setup și pentru continuous integration pentru toată lumea. Exemplul nostru o să fie unul luat de la zero, o să facem doar o clasă mică, ăsta e exemplul de bază. O să facem un test foarte simplu, dar vreau să vă arăt și ceva ce am eu pe GitHub și cum am organizat eu acolo. N-aș zice că este neapărat 100% corect. Luați-l ca un exemplu pentru voi personal. Cum fac eu față de cum faceți voi? Eu mi-am împărțit proiectul, am zis că proiectul meu se află în namespace-ul HTTP Client. Este un clientel mic de HTTP, da? Un client de bază. Testele mele le-am pus într-un namespace separat. Și de asemenea, eu când testez, eu îmi fac câte o clasă pentru fiecare metodă din clasa pe care o testez. Adică dacă SOX are read, write, connect, eu îmi fac câte o metodă aici, close, câte o clasă aici. De ce? Pentru că se poate dovedi în timp că metoda close are nevoie de mai multe teste decât mă așteptam eu și nu vreau să am o clasă SOX test care e kilometrică. Asta e o structură clasică, o să vedeți și alte structuri, practic lib și test. Lib-ul de obicei există sub forma de src în anumite proiecte, dă un pic click în lib. Aici sunt sub namespace-urile mele, adică aici deja suntem în HTTP, client, transport, exception, dă un pic pe SOX. Practic aici sunt în fișierul SOX, clasa SOX,
care este în HTTP Client Transport. Bun, la nivel de teste, du-te un pic în folderul de test. Ăsta este proiectul, da? Acum, când am adăugat testele, am făcut în oglindă un folder lib, dar am folosit foldere. În loc să fac clasa SOX test, am folosit foldere pentru că pe mine mă interesează că dacă Connect crește pe viitor, după cum v-am zis, să adaug în clasa asta și să n-am o clasă mare care testează 17.000 de funcționalități. Du-te un pic în spate, pe root-ul proiectului. Aici, dacă observați, am și câteva fișiere. O să vă explic imediat despre ce e vorba pentru cei care nu au lucrat niciodată. Composer, JSON, iese în evidență. Astea sunt câteva informații despre proiect. Dă un pic în spate, în test. Bootstrap și PHP XML. Astea sunt trei fișiere, deci Composer, JSON, Bootstrap PHP și PHP Unit XML. Astea sunt trei fișiere vitale pentru setup-ul unui proiect. Acum, dacă nu folosim Composer pentru autoloading, nu o să folosim niciodată Composer JSON. V-am zis că există mai multe feluri de a structura un proiect și pentru a-l pregăti pentru testare. Noi am identificat pe internet modelul ăsta cu namespace-uri, sub namespace-uri, cu foldere. Pentru fiecare funcție există câte o clasă care o testează. De exemplu, aici testăm tot ce înseamnă constructorul. Constructorul poate fi testat în mai multe feluri. Acum depinde de constructor. De obicei nu-l prea testăm noi. Ăsta este... Nu în sensul ăla. Asta aici este un model simplu în care tu ai un proiectel mai mic, în care pur și simplu ai clasele puse în lib. Asta este o metodă de a testa, tot la fel, se bazează pe aceeași gândire. Iar ăsta e un model de a testa un proiect legacy și am impresia că și proiecte noi au chestia asta, proiectele care au teste unitare și teste de integrare. De ce? Pentru că ne trebuie un XML de configurare separat, pentru că testele de integrare poate să fie rulate în isolation, în process isolation. Și din cauza asta, spre exemplu, cred că Laravel și Symfony au chestia asta. Dar este și important să delimitezi treaba asta din timp, pentru că multă lume la început o să confunde testul live de integrare cu testul unitar. Vă ziceam de cele trei fișiere. Astea o să le vedeți acum în demo, o să vedeți și cum le compun, în principiu le cam copiez din proiectele mele pentru că nu țin minte pe din afară toate instrucțiunile de acolo, dar astea sunt niște chestiuni clasice. Dacă vă întrebați ce face Composer JSON, Composerul are rol dublu, are rol de autoloading și de dependency manager. Aici cred că am încurcat requirements-ul cu dependency-urile de dev. Dar ideea este că eu aici specific ce namespace vreau la folderul lib. Da? Dacă folderul meu nu are o denumire din asta, să zicem, My Project, eu aș putea să mapez namespace-ul HTTP Client la lib. Bineînțeles, dacă voi, ăsta e un exemplu de ce am pus eu în Bootstrap, adică am pus pur și simplu autoloader-ul ăsta, pentru că atunci când rulez teste, ai nevoie de un autoloader care să știe unde este SOX. Deci clasa SOX pe care o testez trebuie să știe de unde să o ia. Puteți să folosiți și autoloader-ul vostru. Bineînțeles, puteți să puneți niște flag-uri în astea să nu apară la coverage și așa mai departe. Ăsta e un autoloader manual. Eu prefer Composer pentru proiecte noi. Ăsta e un model de PHP Unit XML. Ca și not aici pentru cei care au mai lucrat, de la PHP Unit 4.6, cred, s-a renunțat la strict. Deci strict egal true a fost spart în trei variabile și asta pentru că pentru unii de exemplu au teste de output. Au teste în care testează output-ul. De exemplu, Symfony face chestia asta când își testează niște helper din câte am văzut. Mai jos am definit că vreau un coverage. O să vedeți că coverage-ul ne ajută foarte mult să ne motivăm să începem să testăm. Și aici am specificat coverage-ului că nu vreau autoloader-ul, dacă ar fi unul manual, și că vreau doar să îl preocupe SRC-ul, că acolo pentru ăla scriu eu teste. Și cum se scriu teste? Asta e cel mai simplu. Se scriu cu ajutorul funcțiilor de assert. La început probabil o să folosiți pe astea assert equals same true, dar există și unele mai măricele, să zicem assert instance of, whatever. Cam așa arată un test și asta o să facem noi acum. Orice test, orice clasă de test extinde PHP Unit Framework Test Case și în principiu
partea de actual este un pic mai complicată decât în exemplul ăsta. La partea de actual trebuie să intervenim de obicei cu mai mult cod, unde putem să mocuim sau să facem diverse chestii. Haideți să facem și un demo. Deci eu o să folosesc unul dintre editoarele mele preferate. Eu mi-am pus deja în proiectul meu Composer și PHP Unifar pentru că prefer să... Mă rog, ăsta fiind un calculator luat de la zero, nu am apucat să pun globale pe niciunde, nu am înregistrate căile astea. Proiectelul meu se numește New Project. Prima etapă a proiectului meu este să definez folderele în care o să lucrez. Deci voi lucra în lib, după cum v-am zis. Și în lib să spunem că avem, haideți să zicem că avem o clasă. Haideți să iau clasa asta de undeva. Hai să vedem exceptions. Și o să-mi pun o clasă din asta, my class, da? Să zicem că asta e prima parte a proiectului meu. My class este într-un namespace, dar pe care eu o să-l definesc my project și atâta, my project, my class. Lib o să fie my project. Este o clasă foarte simplă. Asta face niște chestii super dumb, adică primește un string aici și noi asta o să și testăm. O să testăm doar constructorul în prima fază, ca să nu pierdem timp în asta și mai târziu facem ceva mai complicat. Pentru că v-am zis că voi folosi Composer ca și Dependency Manager și Autoloader, în principiu Autoloader pentru proiectul ăsta. Composer. O să-mi pun în proiectul meu un Composer JSON. Bun, acest Composer JSON conține de obicei instrucțiunile pe care vi le-am arătat anterior, pe care câteodată le țin minte, câteodată nu le țin minte, dar de obicei le iau de pe net. Și aș vrea așa, scuze. Proiectul meu să aibă requirement PHP mai mare sau egal cu 5.3. Asta este pentru mai târziu, în caz că am diverse requirements. Sau îl integrez cu un sistem de ca Travis. Nu este nevoie aici să specificăm namespace-ul. Asta e o greșeală pe care o făceam des înainte. Pentru că PHP Unit știe să-și găsească singur clasele lui, din clasele de testare. Așa, aici este My Project. Aici putem să folosim trei tipuri de autoloading. PSR2, PSR4 și ClassMap. O să folosim PSR4 pentru că suntem avansați. Ce se întâmplă în momentul de față? Am specificat Composerului. Momentan avem un fișier Composer JSON și o clasă. Am specificat Composerului că noi aici avem un namespace unde s-ar putea să mai vină clase numit My Project. Chestia asta mă ajută în momentul în care încep să rulez. Nu prea merge P-ul, a abuzat Bogdan de el. Composer. O să fac Composer far install. Installul ăsta o să-mi creeze un folder vendors sau vendor. Sorry. Ia să vedem. Vendor. Aici sunt toate dependențele pe care le-am specificat eu aici. De obicei pe require dev. În cazul meu nu e nevoie, dar o să vă arăt ce a făcut Composerul. Practic s-a dus și a generat un fișier în care în autoloader lui zice: vezi că My Project este în SRK. By the way, am greșit aici. Lib. Se mai întâmplă live. Dacă greșim ceva, îi dăm update. Bun, asta e partea de autoloading, ca să scap de să scap de chestia asta. Eu vreau să încep să-mi testez proiectul. Deci nu mă uit la el, să zicem că facem un fel de TDD sau un fel de programare PNV. Mie mi se mai întâmplă să fac treaba asta, în care știu ce am de făcut, la proiectele la care știu ce am de făcut, ce e drept. Și hai să facem My Class Test. O să îmi încalc un pic principiile. Mie îmi place să pun un namespace la testele mele. Nu este obligatoriu, dar pur și simplu așa îmi place. Class test extends PHP unit framework test case. Asta e clasa principală pe care o extindem și aici începem să ne gândim ce ar trebui să testăm. Și eu, să zicem, aici o să încep cu constructorul. Stați un pic să vorbesc. Ei, o să folosesc și un feature magic. E de fapt un plugin dezvoltat de Bogdan și pe care îl găsiți pe GitHub.
care mă ajută să scriu mai simplu teste. De exemplu, vreau să testez așa. Instantiating the constructor with an empty string will throw an exception. Whatever exception. Și acum apăs Ctrl-Shift-U. Magic. Da, găsiți și pentru Sublime și pentru... Am găsit ceva aici. Instantiating... Ha? Nu instantiating. Cum? Nu-i nimic, că mai apăsăm o dată și gata. Așa. Frate, suntem programator, ce fain. Nu e cazul meu. Bun, my class. Vă ziceam că e important să folosim un editor smart. Ăsta mi-a făcut autocomplete, pentru că de obicei uit. Câteodată uit și ce testez. Și haideți să punem ăstuia un empty string aici, pentru că asta testăm. Și din cauza că e linia asta lungă, o să mă duc aici și o să zic expected exception. Hai să vedem ce excepție aruncă ăsta. Aruncă direct din root, ceea ce îmi prea este recomandat. Dar, for the sake of this, să vedem dacă am greșit ceva. Sau de fapt, hai să rulăm direct. Bun, pot să zic că nu avem în momentul de față o modalitate prin care să îi spunem pe HP unit-ului, sau cel puțin nu i-am zis cam cum am vrea, dacă am vrea să scoatem un coverage, nu i-am făcut fișierul ăla de configurare. Dar hai să vedem ce se întâmplă. Pe HP unit, for, unde e testul meu? În my class test. Ok, dă un mega fail, ceea ce este ok. În primul rând, my project, my class, nu este găsit. PHP unit bootstrap. Bun, PHP unit bootstrap. Păi asta înseamnă că n-aș știu să-mi fac autoloading pe ăsta, pentru că nici nu i-am specificat să fac autoloading. Și facem așa, bootstrap. Bootstrap-ul ăsta e o chestie, dacă folosiți Composer, este o chestie foarte standard. Și de obicei o copiez din proiectele anterioare, adică pur și simplu îi spun, vezi că du-te și folosește autoloader-ul din Composer și loadează-l efectiv. De obicei, în Bootstrap aici, dacă aveți autoloader vostru, se pune codul vostru, se mai pun variabile din astea de sistem, cum ar fi tokenuri, dar tokenurile de obicei se pun la teste de integrare. Și pentru că vreau să fiu un proiect complet, unde este mai proiectul ăsta? Este PHP unit XML. Am uitat să pun o configurare frumoasă. Tot așa, eu de obicei mă duc pe un proiect existent. Și o să vă recomandăm mai târziu ăsta. Și o să aleg ceva, o să aleg un config oarecare, un config simplificat. Ia să vedem. PHP unit. Așa, ce avem noi aici? Avem lib, exclude vendors din vendor din partea asta de coverage. Am nevoie de asta pentru că testele, vreau să am o suite în asta, all tests, whatever. Test bootstrap, ok, astea sunt de bază, colors nu am momentan că sunt pe Windows și n-am instalat nimic. Și o să vedeți imediat cum funcționează bucata asta de logging. Ia să vedem. Acum putem să facem, să rulăm PHP unit cu fișierul ăsta de configurare pe care l-am făcut, minus că PHP unit, și surprinzător ne trec testele, dar hai să vedem ce zice coverage-ul. Coverage-ul este un tool pe care vă recomand să folosiți everyday. Dacă vă apucați de teste și nu vă uitați pe coverage, este fail total, pentru că o să vă demotivați rapid. Mie aici practic mi-a zis că eu am acoperit liniile astea de cod. Da? Deci pentru liniile astea de cod aș putea, el poate să-mi garanteze că nu o să crape dacă dai un empty string sau că o să crape. Mai e ceva de văzut aici și poate ne uităm mai târziu pe acest crap index. Asta spune de obicei complexitatea unei metode, gen vezi că faci prea multe în constructor sau aici nu e cazul.
Bun. Să vedem dacă mai e ceva. De obicei, dacă nu știți de unde să vă luați partea asta de autoloading și autoloadere se găsesc ca și exemple pe net, faceți cu Composer. Dacă nu știți de unde să vă luați PHP Unit, luați dintr-un proiect existent. Dacă nu știți să vă luați partea de Bootstrap, la fel, copy-paste, odată ce începeți un proiect de genul ăsta, tot așa o să mergeți în continuare cu fișierele astea. Mai e ceva aici? Ca să trecem mai departe. Ok. Asta a fost configurarea unui proiectel. Am configurat proiectul de la zero. Problema când începem cu unit testele, și asta o au toți la început, este că se lovesc de mai multe teste unitare pe care ei le pot scrie fără să-și dea seama. Și astea sunt unele dintre ele. Poți să faci un eager test, adică un test care face prea multe, și asta, dacă vă uitați pe istoricul lui Symfony sau, nu știu dacă la Laravel, că ăștia sunt mai hipster, dar la Symfony, la primele versiuni, deci într-un test se testa, cred că, jumate din router sau ceva de genul ăsta. Și asta nu e o chestie, bine, și-a dat seama între timp și oricum acum 5, 6, 7 ani când testau ei, era altceva. Important este să nu facem chestiile astea gen lying test, asta mi se pare nasol. Slow test și web surfing înseamnă că deja am accesat o resursă, deci ne-am dus undeva pe internet. Deci discutăm de testarea propriu-zisă. Mă rog, țineți minte că este inevitabil să nu faceți greșelile alea la început, deci nu vă speriați de ele. Ok, a scris un test care nu mai știți ce reprezintă. Folosiți-vă de plugin-ul Bogdan Anton și prin chestia asta puteți să nu vă mai complicați la denumirea testului, da? Scrieți acolo cu camel case. Nu, scrieți sus o propoziție, aplici plugin-ul și ăla scrie automat numele funcției. Ce nume? Cred că le arătăm la sfârșit, spune. Da. Îi zice test name generator, este un nume nu foarte bine ales. Test name generator și este și pentru Sublime Text și pentru PHP Storm și pentru Eclipse. Și pentru Eclipse, da? Și dacă nu vă convine ceva acolo, puneți-i pe issue, că de obicei nu prea răspunde la request-urile mele, n-a răspuns până acum decât la câteva. Nu, dar trebuie încurajat, pentru că chestia pe mine mă ajută, mie mi-a intrat în workflow și nu mai pot să mai scriu altcumva. Adică pot să scriu o propoziție sus și să am punctuație, la propoziția aia, gen my class, și să pun my class împreunat și propoziția my class will now throw a, nu știu ce, exception, și să folosesc caps la exception și cred că ne vrem. Ca exemplu, din ce am găsit, mare parte din timp o petreceam la început recitind numele testului sau remodificând numele testului și asta nu a fost ok. Adică înțeleg skip-ul l-am executat prin editor, adică puteam să sar prin control click, dar partea de generare skip se poate să navighez prin cod. Dar partea de generare de test, de editare de test și ceva care să-mi permită să fac un nume mai explicit, nu foarte pe scurt. Da, pentru că asta e important, să înțeleagă cine intră pe testele astea, să înțeleagă exact ce a vrut respectivul să testeze. Sau inclusiv eu, dacă intru mai târziu, să înțeleg exact mult mai rapid ce se întâmplă acolo din comentariul care este stocat în original. Gândiți-vă că după ce că aveți un cod care este cum este, dacă mai scrieți și teste care sunt mega obscure, deja o să aveți un alt technical debt, un technical debt la testare, ceea ce este destul de nasol. O să revenim pe test name generator, o să revenim și pe restul proiectelor pe care o să vi le arătăm ca și takeaway în seara asta. La baza testării unitare avem mocking-ul. Tot ce v-am arătat până acum este joacă de copii, așa, adică gen assert true de true. Da? În principiu, când o să vi se ceară să testați unitar ceva, o să trebuiască să testați prin mocking, adică prin fake-uirea unei clase. Presupuneți că clasa respectivă are anumite metode care returnează true, ca să testați a treia metodă care are nevoie de mai de sus. Sau invers. Exact. Izolați, să zicem, o clasă care folosește database-ul, care folosește clasa de database. Mocuiți database-ul astfel încât ăla să returneze exact rezultatele de care aveți voi nevoie ca să vă testați ce aveți de testat. Și de obicei se testează excepțiile,
testați abstract, puteți să testați și funcționalități dintr-o clasă abstract, dacă aveți metode concrete. Puteți să testați, puteți să mocuiți și o interfață. Puteți să testați și metode private și protected. Discutăm de asta. Și la statice, o să vă zic că Bogdan ce și cum, eu când văd statice într-o clasă, nebunesc. De obicei încerc să le evit, da? Câteodată nu avem cum să le evităm. Bogdan o să vorbească de și de mocării. Eu am un alt stil de a mocării, o să vedeți imediat. Deci putem testa metodele unei clase mocuind obiectele care are nevoie să ruleze. Asta v-am spus deja. De ce mocuim? De ce mocuim? Păi, nu, în contextul PHP unit-ului, mocu înseamnă altceva. De ce mocuim? Păi, în primul rând, trebuie să rulăm izolat. Deci nu trebuie să accesăm la testele unitare. În momentul când am început să facem teste unitare, nu accesăm baze de date, nu accesăm file system-ul, nu creăm procese, nu trimitem mail-uri. Ăla nu mai e test de unitare, este test de integrare. Sau orice altfel de test. Dar nu mai este test unitar. Haideți să luăm un exemplu. Tot ziceam că noi o să mai avem un talk despre refactorizare peste câteva luni, unde o să refactorizăm live diverse clase sau diverse case study-uri. Ce se întâmplă este că aici am încercat să vă dau un exemplu foarte simplu. De ce nu se pot scrie teste unitare, de exemplu, pe această metodă? Sau de ce nu se pot scrie simplu? Păi, în primul rând, ce observăm este că get product by ID. Deci, să zicem că noi vrem să testăm că get product by ID returnează, în condițiile în care ID-ul ăsta este OK, returnează o clasă product handler, o instanță de product handler. Ce se întâmplă este că, în primul rând, avem aici o chestie care nu este destul de comună de prin diverse framework-uri, o chestie care nu prea avem cum să o testăm, pentru că asta ar însemna să ne ocupăm de obiectul DB și să-l mocuim cumva, dar noi nu avem cum să-l mocuim în contextul ăsta. Apoi, metoda asta face prea multe, adică deja are parte de business în ea, când pe mine m-ar fi interesat ca ea să aibă doar niște plimbări de obiecte și variabile. Observăm că mai are și o excepție aici, care este de PDO. Deci noi suntem într-un manager, da? Deci noi nu suntem în camera asta. După care mai face o instanțiere de new, asta încalcă niște principii de coding, și anume că nu trebuie să avem niciodată new în interiorul metodelor, ci ar trebui să folosim factory. Deci ne gândim la design patterns și mai face un fel de mapare aici care nu, cu timpul poate să se schimbe. Deci maparea asta se poate schimba în timp și de ce să mă apuc să refactorizez metoda get product by ID? Eu aș face prin intermediul dependency injection-ului, aș pune ca și aș izola sus în constructor baza de date și un factory de produs. Mi-aș extrage produsul de care am nevoie, pentru că chestia asta poate fi mocuită foarte ușor. Adică eu pot să mocuiesc DB-ul și să-i zic, vezi că get product by ID returnează tu un produs valid, returnează un obiect. Factory îmi permite să creez o instanță nouă de produs de care aveam nevoie și să mai am o metodă în interior care poate să fie protected, care poate nici nu are nevoie de testare dacă nu face chestii importante. Că până la urmă, de ce ai testa o chestie care pur și simplu mapează foarte simplu, dacă ar mapa așa, 1 la 1? Și returnează exact aceeași chestie care se întâmpla înainte. Ce o să discutăm noi atunci despre refactoring, și refactoring-ul merge mână-mână cu testarea, este că în momentul în care faci refactoring, nu schimbi funcționalitatea inițială a codului, deci nu am schimbat output-ul și nici input-ul, ci pur și simplu refactorizezi pe lângă. Refactorizezi ca să poți să testezi. Bun. Să vedem imediat. Dacă ați întâlnit până acum termenii ăștia stub și mock, diferența între stub și mock este că un stub este un obiect foarte dumb. De exemplu, când faci get mock de, să zicem, o interfață, ea o să -ți returneze metodele de pe interfața aia, dar toate returnează null. Pe un stub nu-l interesează ce intră și ce iese, sau mai degrabă ce intră. Este random expectations. Deci pe noi ne interesează să avem un stub, o clasă, doar pentru ca să fie acolo. De exemplu, o clasă de settings, da? Dacă avem o clasă de settings super simplă, noi vrem să o mocuim doar ca să fie acolo, să nu dea o eroare, să putem să instanțiem ce testăm noi.
un mock, diferența între un stub și mock este că mock-ul are o definiție, îl interesează, are definition of expectation, îl interesează ce intră și ce iese. Este foarte simplu când ne uităm la cod, o să vedem imediat. Și ziceam, cum mocuim? Mocuirea se face prin trei metode pe care le-am identificat noi. Eu sunt adeptul primelor, nu, eu sunt adeptul primei metode, am renunțat la metoda a doua. Fixture style, o să vedeți imediat ce înseamnă. PHP UniStyle înseamnă să te bazezi pe API-ul pe care ți-l dă PHP Unit, adică GetMockBuilder și GetMock. Mai precis, dacă știi să înveți asta sau ai un editor care știe să-ți autocompleteze toate chestiile astea, practic știi să testezi. În combinație cu asserturile alea pe care le-am văzut înainte, asta ne ajută să testăm orice fel de clasă și orice fel de obiecte. De ce? Pentru că interfața asta fluentă ca la jQuery ne ajută să setăm și să dezactivăm, să setăm metode pe care vrem să le mocuim, să dezactivăm constructorul. Sunt mult mai multe opțiuni integrate aici. La fel face și GetMock-ul, însă printr-o altă interfață. E o chestie de preferințe, părerea mea, ce am descoperit eu până acum. Poate fi confusing cum e diferența asta între stub și mock, că multă lume definește stub-ul într-un fel și mock-ul într-un fel și nu știi ce e ăla pe care îl faci. Nu prea contează. Important este să fake-uiești clasa respectivă. Și eu am identificat mai multe tipuri de a mocui o clasă. De exemplu, dummy. Unii le zic dummy. Că dummy, pentru că această, atunci când mocuiești o interfață, ăsta nu face nimic. Deci metodele nu returnează nimic, nu fac nimic. Stub-ul e ăla cu random expectation, în sensul că la expects, he doesn't care what happens, dar în schimb poate la output, na, poate are ceva fix, poate mocuiesc ăla pentru că vreau să-mi întoarcă metoda aia fals tot timpul. Fake-urile sunt o modalitate prețioasă de a denumi un mock mai complicat. Important este că dacă ajungeți în situația în care să aveți cod mai complicat în test decât ăla din clasă, gândiți-vă a doua oară. Dar fake-ul este ceva care poate să fake-ărească request-uri multiple la clasa respectivă sau la metoda respectivă. Și asta de obicei se întâmplă într-un stream. De exemplu, la HTTP client ăla, eu a trebuit să fac o chestie de genul ăsta pentru că atunci când citești un stream fake care îți vine așa cu linie cu linie, mai întâi citești header-ele și pe aia body-ul. Și eu a trebuit să mă asigur că trece și prin header și prin body. Și spy-urile e o chestie destul de accidentală în PHP Unit. Mie mi se pare că spy-ul e mai mult ceva specific behavior-driven development testing, nu behavioral testing. O chestie pe care am întâlnit-o doar în JavaScript, dar o puteți descoperi din greșeală. Eu am descoperit-o numai prin get invocation, dar și prin partea asta de return callback, prin faptul că trece de 7 ori printr-o metodă atunci când testezi ceva. Dacă vă interesează totuși să testați, să vedeți de câte ori se trece printr-o metodă, puteți folosi chestia asta, get invocation. E destul de ascunsă în PHP Unit. Nu e în repozitoriul ăla PHP Starter de care o să vorbim la sfârșit, avem niște exemple concrete acolo. Și în sfârșit mock-ul. Mock-ul are expectations și input și output concrete, da? Deci știm clar cum vrem să fie mock-ul nostru. L-am fake-ărit, aici suntem deja mama fake-ărilor. Adică i-am zis clasei de PDO, de database, să facă exact ce vrem noi să facă, ca să putem să testăm pe lângă. Și ăsta e un exemplu din proiectul ăla cu HTTP client. Aici testam tot așa o excepție, că se întâmplă o excepție. Exact cum ați văzut și voi, a trebuit să mocuiesc 4 metode ca să ajung la metoda de connect. De ce? Pentru că metoda de connect, arată-ne un pic, mie îmi trebuia să mocuiesc totul până la metoda de connect, pentru că metoda de connect testam o excepție. Ce se întâmplă? Eu până atunci testasem totul până acolo, dar îmi rămăsese excepția asta. Și ca să ajung în excepția asta, trebuia să-i zic, trebuia să simulez un stream care a failuit, care a dat fail atunci când s-a conectat. E suficient. Mai sunt niște exemple, sunt o grămadă de exemple, dacă vă uitați prin repozitoriurile de pe net. Eu am luat un exemplu de la ReCAPTCHA de la Google și prin faptul că aici au combinat un pic testarea unitară cu functional testing. Functional testing înseamnă că
știi ce intră și fake-arești ce intră și ce iese într-o metodă. Și asta de mult, sau în mai multe metode. Și asta de obicei se întâmplă când știi și input-ul și output-ul. De exemplu, poate să fie JSON, deci nu neapărat clase sau asta. Și astea alea sunt mai mult functional testing, în care tu îi zici, vezi că dacă primești răspunsul ăsta de JSON, tu îmi vei da altul. Da? Deci acolo testezi un pic mai deasupra de PHP Unit. Și ăștia aici au fake-arit, au mocuit metod, pentru că le-a trebuit, acest metod e singura metodă care se execută cumva live, le-a trebuit în librăria reCAPTCHA ca să verifice un răspuns, că răspunsul este success. Asta poate părea complicat la început, dar odată ce începeți să scrieți get mock builder de my class, unde mă aștept să-mi vină asta și metodele mele sunt astea, începe să devină mai simplu. Vă ziceam că sunt trei metode, asta e a doua metodă. Este specifică proiectelor mari și o să vă zic de ce. Pentru că pentru ei e mai greu să falsifice, de exemplu, variabila aia statică initialized. PHP Unit nu se împacă deloc bine cu variabile statice. Și atunci ei ce fac? Ei ca să fake-arească asta, la sfârșitul testului, arată-ne un pic exemplu 2. Îi adaugă un layer de complexitate, dar își fac viața mai ușoară în test. Ăsta e un test de al lor, nu dă jos de tot, jos de tot. Bun. Și aici au o serie de stub-uri și mock-uri pe care ei și le-au preparat. Și au zis root test controller middleware. Sau ăsta e denumit, nu știu, eu nu înțeleg ce e. Fă și tu un zoom. Da. Mai jos. Și rămâi pe un... Așa, rămâi pe stub. De exemplu, ăsta e un stub, ei au vrut să fake-arească get... Nu, dăm de aici, că ăsta e... Nu. Uite aici. De exemplu, au vrut să fake-arească find-ul și nu-mi dau seama de ce au vrut să facă struct cu upper. De obicei se modifică valoarea finală și zici false sau true ca să-ți testezi tu cazul. Dacă în cazul ăsta intră un developer și vede că cum ai scris codul, s-ar putea să fie confuzat. Pentru că tu dacă n-ai scris stub-ul ăsta, dacă nu e dat-o de mire gen root stub that always return false because I want it to fail, ăștia nu o să știe despre ce e vorba. Și de asta eu nu sunt adeptul acestei metode. În schimb, îți permite să poți să testezi și mai neortodox, adică variabile statice, o chestie de care eu personal mai degrabă încerc să scap decât să prefer să refactorizez și să vând chestia asta la product owner decât să mă complic să-mi scriu eu testele mai grele și după aia mai târziu să intru peste o lună și să zic, bă, ce am vrut să fac aici? Cu toate astea, stilurile sunt diferite. Bogdan are un stil diferit cu mockery. Te rog să ne explici. Eu am găsit că e mai ușor să scriu teste cu mockery pentru că mi s-a părut că scriu mult mai puțin cod pentru a ajunge la anumită concluzie, pentru a ajunge la anumit rezultat și codul îmi sare în evidență clar că e un mock, adică am de face în secțiunea asta din test cu așa ceva. Ok, dar API-ul este foarte diferit, adică același lucru, Times, aceleași metode, aceeași interfață fluentă. E din nou, mi s-a părut o problemă de personal test vis-a-vis de clasic PHP Unit versus mockery. Eu personal prefer să fac cu mockery, mi se pare foarte ușor să fac un partial, să-i specific. Partial fiind stub sau mock? Să zicem că am o clasă pe care vreau să o las liber mai puțin anumite metode. O metodă de conexiune și o anumită metodă care face, să zicem, output pe disk. Atunci creez mockery de mock de clasa pe care o testez, make partial, should receive și îmi specific exact metodele respective. Și mă aștept la un anumit rezultat. Adică pot să fac acțiunea respectivă direct pe mock-ul meu. Te ajută mockery să testezi chestii statice mai simplu sau? Să fac override de în general, mă ajută să-mi scriu totul mult mai cu mai puține caractere. Așa a fost experiența mea. Indiferent de stil, există la un moment dat un mod în care poți să intri și ăla al overkill-ului pe teste unitare. Testele unitare ar trebui să testeze cumva, cum v-am zis, decuplat un anume input și un anume output. Problema este că în momentul în care codul tău este scris mai, să zicem, nu respectă anumite standarde sau e scris mai dintr-o bucată.
Poți să ajungi în situații în care să te apuci să testezi, să mocărești, de exemplu, PDO-ul, să zicem că n-ai un raport deasupra lui PDO, da? Și să încerci să testezi ceva de genul ăsta. Asta este un overkill, în sensul că deja scrii foarte mult cod și de fapt tu ai o problemă în cod. Tu nu ai făcut un raport pe deasupra lui PDO care să aibă doar 3 funcții, insert, update, delete și, mă rog, mai multe, hai să zicem 5. În loc să ai un raport în care tu testezi doar get all, da? Aici te-ai apucat să testezi practic PDO cumva sau să mocuiești, nu, să mocuiești întregul PDO. Nu ai nevoie să bagi business în interiorul testelor tale, este bine să fie totul cât mai abstract și asta și la nivel de cod. Există situații diferite, noi am avut o situație genul ăsta în care eram nevoiți totuși să vedem care este output-ul select-ului, asta după ce s-a făcut output-ul query-ului, asta după ce s-a făcut prepare. Dar astea sunt situații rare și ele nu sunt teste de interioare. Alea sunt mai mult functional testing, gen intră query-ul ăsta, iese query-ul ăsta preparat. Dar atunci e mai mult ca sigur un semn că codul tău probabil sucks. Poftim? Da, trebuie modificat. Da. Da. Eu sunt mai radical, Bogdan e mai împăciuitor. El poate să testeze absolut orice, sincer. Vă ziceam acolo că poți să mocuiești clase, dar câteodată suntem în situația în care trebuie să testăm funcții de sistem. Deci ai o metodă, ai un client de API și ăla face, să zicem, foopen sau file get contents sau folosește socket-uri. Ce facem în situația aia? Pentru că funcțiile astea sunt acolo și ne stau în cale. Noi nu putem să trecem cu coverage-ul peste ăla pentru că nu e testat. Nu avem cum să testăm stream funcții de sistem. Eu am identificat două soluții simple, asta după ce am mai trecut prin alte soluții mai puțin simple. Runkit, dacă vă spune ceva, nu o să prezentăm Runkit-ul pentru că nu, să zicem că nu ne pricepem. L-am folosit și am dat un mega fail. Dăm un pic la izolare în funcții protected și private. Deci să zicem că avem o clasă cu niște metode care conține metode de sistem. Ca să am coverage pe codul ăsta, aici, ăsta dacă era băgat într-o funcție cu string socket client, string context create, era destul de greu, fără să mocuiesc întreaga metodă și atunci ce mai testez. Soluția pe care o am eu este să granulez și să izolez cât mai mult în funcție de responsabilități. De exemplu, aici am izolat prima funcție, stream socket client, într-un open stream și l-am făcut protected. De ce? Pentru că făcându-l protected și minimizându-i scopul, nu mai este nevoie să o testez, pentru că ea se va testa singură în contextul mai mare. Arată-ne un pic metoda connect, care folosește open stream și celălalt. Uite aici. Deci, practic, eu aici pot să mocuiesc mult mai simplu o metodă din clasa mea, să-i zic, vezi că create stream, open stream sau cea de sus, vezi că ăsta returnează false, ăsta returnează un array de răspuns mocuit. Și în felul ăsta eu am abstractizat atât de mult metoda mea, încât ea nu mai conține absolut nimic din metodele de sistem ale PHP-ului. Există totuși niște situații mai extreme în care, să zicem, nu poți să te apuci să refactorizezi codul cum am făcut eu aici și să-l granulezi, cu toate că asta e un best practice, așa zic eu, și să-l izolezi în metode protected sau private. Dă-ne un pic pe suprascriere prin namespace. Ăsta e un exemplu ingenios, găsit de inginerii de la Google, și anume, există o metodă request sau post, dă un pic mai sus, un pic, submit. Și ei la un moment dat fac return get contents. Mie asta mai fac și stream context create, da? Ideea este că ei au vrut cumva să mocuiască ăsta ca să scape mai ieftin. Deci n-au vrut să-l izoleze niciunde, n-au vrut să-l testeze pe ăsta. Ce se întâmplă? Ei au un namespace sus numit recapture request method. Dacă ne uităm în test, ei folosesc fix același namespace, deci nu ca mine care am un namespace diferit, folosesc același namespace și se duc și suprascriu metoda jos. Deci în exteriorul testelor ei suprascriu metoda și zic, vezi că vreau să returneze whatever. Nu este singura metodă de genul ăsta pe care am văzut-o, adică în loc să uite pe
Root se uită în namespace-ul ăsta. Nu este singura metodă de genul ăsta. Închidem ăsta. Bogdan are o soluție și mai... Ceva de gen. E o soluție foarte similară, acum uitându-mă pe exemplu respectiv. Da, dar necesită și refactorizarea codului. Adică, practic, tu pornești proiectul știind că ai o clasă system. Explică-ne un pic. Eu folosesc o clasă system pe care am făcut call static, astfel încât de fiecare dată când vreau să folosesc o metodă de sistem, un file get contents, un file is dir sau așa mai departe, de fapt nu apelez metoda respectivă, ci apelez sistem static de metoda pe care o accesez, de funcția respectivă. De exemplu, deci hai să vedem așa, la un file exist, tu nu faci file exist direct, ci faci sistem două puncte file exist. Da. Ok. Asta se potrivește și cu stilul de mockery, da? Și dacă dai în slide-ul anterior, am un switch. Dacă injectez mock-ul pe static, el va intra pe prima buclă, pe prima bucată. Dacă nu, va intra pe metoda clasică de PHP internal. Da, deci tu fiind la static poți să-l accesezi direct și poți să-i schimbi funcționalitatea. E și asta o metodă. Important este ca să fie comunicat de la început tuturor că noi folosim clasa aia de sistem, vezi că dacă folosești ceva, bagă acolo. Da? Într-un fel e și logic. Când văd sistem de metodă, știu clar că e o metodă internal. Care nu mă interesează. Da, nu e o metodă a aplicației. Poți să ne explici un pic de ce ai testat, uite, de exemplu, pentru mine e un pic cam greu să înțeleg de ce ai testat metoda time. Coverage. Ok, deci el vrea să obțină coverage pentru fiecare linie și să treacă efectiv și cu codul, adică să execuți efectiv time, să vadă exact ce se întâmplă cu time-ul ăla, poate se comportă diferit pe sisteme diferite, da? Asta e orice metodă. Da, asta poate fi un prerechizit la un proiect, pentru că în principiu trebuie să-l adopte toată lumea, altfel au o chestie nouă de învățat și asta s-ar putea să fie o surpriză și nu ne plac surprize. Așa, trecem un pic mai departe. Cum testăm proprietăți protected și private? Asta e o chestie destul de simplă. Folosim reflection, da? Deci cei care v-ați uitat un pic prin funcțiile astea, prin clasele astea interne ale PHP-ului, standard PHP library, probabil ați văzut treaba asta și dacă ați mai lucrat și cu tool-uri din astea meta pe deasupra claselor voastre, să vedeți ce impact au, câte linii de cod au și așa mai departe. Asta este și la baza oricărui tool de testare, cum e PHP Unit. Reflection-ul este o chestie care ne ajută să scoatem metode care sunt protected, dar care sunt un pic mai complicate decât credeam noi inițial, când le-am izolat, și ne ajută să le testăm separat în context. Spre exemplu, eu aici la Mobile Detect, asta e o versiune mai nouă pe care o să o lansăm, am o metodă prepare version care nu este chiar așa de trivială cum am așteptat prima oară. Face niște parsing-uri în interior, chiar dacă fac ce preg match-uri parcă sau nu mai știu exact să tăie replace-uri. Ideea este că vreau să funcționeze foarte bine pe mai multe teste și de aia folosesc provider. Folosesc un array de provider, îi dau mai multe date și zic uite asta trebuie să intre, asta trebuie să iasă. Dar metoda este protected pentru că n-ar trebui să intereseze pe nimeni din exterior. Diferența între reflection object și reflection class este una mică. Nu mi s-a părut că puteți folosi oricare dintre astea. La fel și cu scoaterea în afara proprietăților, cred că există și o soluție mai simplă cu PHP Unit Assert. Important e că dacă folosim un cod din ăsta gen reflection, să-l folosim peste tot, ca să înțeleagă toată lumea. API-ul reflection-ului e destul de simplu și în principiu pentru teste nu folosim decât get method, set accessible și după care invocăm clasa inițială de unde am extras această metodă. Din nou, Bogdan are o soluție ingenioasă și anume un helper. Explică-ne ce se întâmplă. Ca să vă dau puțin contextul, mi-am conectat un proiect, l-am scris inițial și după aceea am început să refactorizez ca să nu-l fac. Și practic era o clasă cu foarte puține, metode. Și am început să-l sparg în bucățele, l-am integrat cu Travis, cu Code Climate, cu Coveralls și am început să fac iterații de teste și de coduri, să încep să refactorizez. În timp, Code Climate
mi-a început să-mi dea un scor din ce în ce mai slab la teste, mult mai slab decât la aplicație. Și asta pentru că repetam multe bucăți din cod. De exemplu, făceam read-uri, write-uri și accesuri de atribute, respectiv metode protected, lucru pe care am putut să-l rezolv creându-mi un obiect, i-am spus eu helper, care clasă, conțină, da? Să conțină o metodă prin care pot să apelez metode protected, pot să fac get și set de value pe atributele clasei respective. Deci, practic, dacă eu vreau să testez o clasă, o invoc, o prepar. Niște metode protective. O creez, da, care are obiecte protected, sau vreau să testez o metodă care afectează atributele protected. O trec prin helperul respectiv și, practic, accesez pe helper get-ul sau set-ul respectiv în cursul scrierii de teste. Ok, deci tu practic nu mai scrii toată polologia cu reflection, o ai prin make-all. Ce întrebare am eu aici la tine? De ce nu ai extins clasa de PHP Unit Test Case? Sau ai vrut să fie acesta un helper separat, pur și simplu? Nu am vrut să fac pe disk, am vrut să fie clar contextul. Contextul este un helper, nu este pe disk. Nu am vrut să încarc knowledge-ul celor care vin după aceea și vor să extind, să creeze o clasă, să nu o extindă pe cea de bază, să extindă clasa mea. Nu, e un helper, e... Makes sense. Asta e un exemplu de usage. În principiu, dacă nu ați comunicat înainte echipei că aveți niște helpere din astea prin teste, e posibil să fie destul de confuzat la început, dar chestia asta se face de obicei cu o informare inițială. Și mai ales introdusă clasa în Bootstrap PHP, să știe autoloader-ul că trebuie să-și o ia de unde să-și o ia. Tools and tips. Am discutat restul exemplelor. Mai sunt multe case study din astea de testare a diverselor cazuri. De exemplu, provider. Nu am discutat acum de provider. Ideea este că ălea o să le găsiți în PHP starter, așa, în proiectul ăla, și exemplele sunt straightforward. Cel mai bun exemplu de provider este Mobile Detect, care a supraviețuit ani de zile fără niciun test unitar și doar prin teste funcționale, ce intră și ce iese cu provider. Haideți să vedem ce tool-uri avem la dispoziție și ce ne-ar folosi în afară de Smart IDs de care am vorbit. Dă-ne un pic pe test name generator. Eu îl folosesc pe ăsta pentru că mă ajută, după cum ați văzut, la compunerea și ajută și la readability, adică când cineva vine și citește, este mult mai simplu de citit propoziția de sus decât numele funcției. După cum ați văzut, ne ajută code coverage-ul. Am aici un slide pe un proiect pe care l-am avut anul trecut în interiorul companiei, în care am reușit să ajungem la un coverage de 86%. Ce vedeți acolo la storage este o chestie în care ne-am dat seama că storage-ul ăsta interacționa destul de tare cu ceva live, cu o interfață live, și practic testarea ei era un pic cam obsoletă, adică n-aveam cum să mă ocuim nici request-urile, nici răspunsurile. Și atunci acolo ne-am gândit că poate mai bine la un moment dat să facem functional tests, pentru că storage-ul funcționa în prima fază pe JSON, funcționa și cu JSON și cu Memcache, parcă. Și acolo ne-am dat seama că ar fi mai bine să trecem la functional test, unde testăm că răspunsul JSON este preluat de storage și este scos în array. Ălea sunt functional tests. Avem și case study-ul ăsta cu proiectul de care vă ziceam. Noi am atins un coverage destul de mare, la un dat am ajuns la 96%, am scris aproape 800, sau cred că au fost și mai multe la un moment dat. Peste 1000. Ce ne-am dat noi seama după ce am scris testele astea este că am arhitectat oarecum destul de greșit soluția, dar haideți să discutăm mai întâi de chestiile pozitive. În primul rând, am reușit să generăm o documentație cu apigen, apigen.org, este un script din ăsta, care generează documentație pe baza codului tău, așa cum l-ai scris. Noi am respectat niște standarde, am folosit unit teste, ca atare avem și o structură coerentă. Toată lumea poate să caute, să vadă exact ce și cum, ce se întâmplă acolo. Am reușit să generăm o documentație în genul ăsta. Toate comentariile astea sunt în clasele respective. Nu documentăm
ce face clasa aia la mod, la nivel de cod, ci am documentat la nivel de business, gen, adică ce l-ar interesa pe unul care ar folosi API-ul acestei soluții. Problema, nu știu dacă se vede aici, ce am arhitectat noi prima oară, nu se vede așa, că o să dau în spate, poate se vede aici, stai un pic. Este că am folosit multe statice, am abuzat de registri și de singleton patterns, de multiton. În momentul în care noi am ajuns la un coverage mare, deci chiar și cu aceste statice, însă ce s-a întâmplat? La un moment dat ne-a venit un request prin care să implementăm un anumit sistem de erori și necesita o refactorizare un pic mai măricică, nu foarte complicat, dar din cauza că am abuzat de acele statice, unele dintre teste începuse să meargă foarte greu și pentru că staticele, în momentul în care le folosești în teste, trebuie să le faci setup și pe aia să le dai teardown, că staticele își mențin într-un anumit context în PHP Unit, își mențin starea. Și asta înseamnă memorie foarte mare. Și important este de reținut că, indiferent că aveți un proiect care are coverage aproape de 100%, este bine să aveți cât mai multe iterații, pentru că abia la, să zicem, a 10-a iterație, vă dați seama care trebuie să fie arhitectura proiectului respectiv. Noi ne-am dat seama, ca urmare a testelor, că trebuie să folosim o arhitectură domain-driven mult mai clară și că trebuie să folosim și să abuzăm de dependency injection și dependency injection container. Și nu am fi avut curaj să modificăm atât de multe lucruri fără să avem teste? Nu am fi avut niciun caz curaj și nici măcar să ajungem la concluzia asta. Probabil am fi zis, vai, ce proiect bun am făcut, hai să băgăm la raft. Noi am ajuns cu versiunea, cred că 0.0.11, deci asta ne-a permis să facem și release-uri. Deci noi puteam să punem tag și ziceam, testele au trecut, haide, folosiți-le. La fiecare feature făceam asta. Dacă se întâmpla să vin eu și să fiu mai leneș și să comit o clasă și să nu scriu teste în ea, vedea Bogdan imediat că scade coverage-ul, scădea la 80% și deja ne trăgeam de urechi unul pe celălalt. Cam ăsta ar fi un takeaway din proiectul ăsta. Hai să vedem cum am folosit și puterea sistemelor de integrare externe. Ăsta poate să fie niște sisteme ori în interiorul firmei, instalate în interiorul firmei, ori în exterior. Dă un pic pe coveralls. Hai să începem cu coveralls. Practic, noi am încercat să găsim diverse metode să ne dăm mari în firmă că noi am făcut un proiect care are coverage mare. Din cauza că noi avem un sistem de continuous integration bazat pe integration test mai mult decât unit test, așa că nu am reușit să ne integrăm foarte bine acolo, dar scopul este să vă dați mare. Dacă aveți un coverage mare, proiectul HTTP Client o să vedeți că are un badge din ăsta, coverage 80%. Deci, sunt șmecher sau ceva de genul ăsta. Dar chestia asta ajută să vă motivați pe voi, pentru că dacă aveți un sistem de continuous integration, la fiecare test o să vă arate cum a crescut și cum a evoluat coverage-ul. Deci dacă la un moment dat am făcut un commit, am băgat o clasă și nu am pus și testele, forgot one class, dar clasa aia n-avea teste, a scăzut coverage-ul. Asta poate să vină și pe mail, poate să vină la întreaga echipă. Da, într-un proiect mai mare este foarte important. Asta e un proiect mic. Travis CI este un sistem de integration care este gratuit pentru proiecte open source. Asta mi-a permis să-mi testez toate proiectele, inclusiv Mobile Detect, pe câte versiuni de PHP am vrut eu, fără să mă coste nimic. Pentru că fiind un proiect open source, îi specificam în interiorul proiectului, am un fișier numit Travis IML, care îi spune lui Travis ce să facă înainte să ruleze testele. Și eu îi zic, downloadează-l PHP FAR, folosește XML-ul ăsta, mai sunt câteva chestii de setup pe care le fac și inclusiv aici pot să bag HHVM, pe care nu știu din ce motiv încreapă testele, un test durează mai mult de o secundă, cu toate că am numai functional tests. Deci probabil am o problemă la un regex pe undeva. Vreau să dai un pic la Mobile Detect, pentru că vreau să arăt un case study acolo foarte scurt. Astea sunt exemple foarte mici, dar de când am preluat proiectul de la Victor, singura modalitate prin care am reușit să ajung de la 1.0, cât dezvoltase el, până la 2.13, este cu ajutorul testelor de funcționale. Dacă o să ne uităm în tests,
o să vedeți că eu am o listă foarte mare de provideri. Dă un pic pe un provider. Providerii nu sunt vendori. Dă un pic la capătul listei. Eu aici setez așteptările de intrare și de ieșire. Deci, testând așa, eu n-am mai fost nevoie să-mi testez codul, pentru că mi-a fost lene și, sincer să fiu, nu am avut când să-l testez. Și am găsit soluția asta prin a garanta tuturor utilizatorilor, ălora 900.000, 1 milion acum peste câteva zile care îl instalează prin Composer, în fiecare zi avem cam 4.000 de instaluri, le pot garanta că am un build de succes, un build stabil, pentru că am o listă comprehensiv de provider, de input și output. Ei acum, ei nu știu calitatea codului în interior. Eu poate acolo am abuzat de niște regexuri sau poate de niște variabile statice. Dar important este că testând cumva, mi-am ales, asta a fost metoda de testare pe care mi-am ales-o eu, dă un pic în user agent test. Ăsta pur și simplu ia providerul și providerii și iterează prin ei și zice, ia să vedem, este mobile user agent ăsta sau ăsta cu HTTP header-ul ăsta, este cu proprietățile astea. Asta a fost cel mai simplu pentru mine. Important e că dacă vă este mai simplu să faceți așa, e mai bine să, și se aplică contextului vostru, e mai bine să faceți așa. Asta mi-a permis mie să ajung în stadiul ăsta în care acum lumea deja mă întreabă, bă, mai schimb și tu API-ul ăla, mai pun niște namespace-uri. În pasul numărul 3, pot să arăt un pic tot pe Mobile Detect, pe branch-ul Devel 3 Refactor. Du-te în lib. După cum vedeți, am început să aplic the best practices. Astea sunt de ceva timp făcute și arhitectate împreună cu un alt băiat cu care lucrez. Și am început să folosim dependency injection, să scăpăm de statice, să splituim clasa asta care devenise destul de măricică în mai multe contexte, da? Deci unul e device, unul e ăla, pentru că am introdus fără să vrem un mini bug, ca să zic așa, în WordPress. Deci cei care folosesc WordPress-ul au folosit extensia noastră. Dar dacă voi folosiți două plugin-uri care folosesc Mobile Detect la versiunea 2X nu este băgată în niciun namespace. Și dacă folosiți două plugin-uri care au același requirement, au aceeași clasă definită, o să vă dea cannot redeclare Mobile Detect. Pentru că WordPress nu folosește namespace-uri momentan și nici ăștia care fac plugin-uri nu folosesc. Și ăștia ne-au rugat să facem ceva, să includem Mobile Detect-ul ăsta într-un namespace. Și pentru asta a trebuit să și refactorizăm. Și de asemenea, altă rugăminte a fost ca să fie compatibil cu V3C Cache, care este un modul de caching. Și caching-ul nu se poate face decât dacă avem o clasă separată de device pe care să o putem cache-ui în, nu știu, ne-au cerut ăștia în Memcache, în diverse sisteme în ăsta de storing flat. Ideea este că odată ce proiectul crește și încep și pretențiile, trebuie să ne putem adapta. Asta era și ideea de la începutul prezentării astea. Închide un pic asta. Code Climate și Scrutinizer. Astea sunt mai de valoare un pic, în sensul că ele ne arată cum să folosim PHP Mess Detector-ul sau PHP Copy Paste Detector-ul. Din păcate am uitat să includ astea în prezentare. Aceste proiecte se bazează, dau o notă proiectului vostru, scanând codul și generând diverse rapoarte. Cum se generează aceste rapoarte? Se generează exact ca la coverage, unde se calculează un cyclomatic complexity, un crap index, mă rog. Și ăsta se plânge pe aici de diverse chestii, că eu, de exemplu, nu folosesc o variabilă. Uite, dacă dai mai sus, zice method read is too long. I agree with that. Chiar la method read rămăsesem ultima oară. Și îmi dă o notă mai mică. Nu folosesc variabilele astea. Nu, dă-i doar la raportul inițial. Dăm la clarity. Abstract contains too many public methods. Acum ce să zic, am abuzat și eu de chestia asta pentru că nu-mi place să repet metodele într-o parte în alta. Chestii în astea gen de lintere. Am nume de variabile prea lungi, dar aici eu am cam exagerat și mi-am scanat și testele în sine și testele de obicei au niște nume destul de mari. Ideea e că e un tool care se folosește pe timpul dezvoltării, nu neapărat la sfârșit după ce se face curățenie. Acolo e cea mai mare valoare. Și dacă aveți un developer sau mai mulți care comit cod, să zicem, mizerabil, se vede. Adică
Nu, dar e o chestie prin care înveți. Adică și eu am învățat la fel. În momentul în care... La prima... Da. În momentul în care țipă un tool de genul ăsta și zice, bă, vezi că iar ai folosit 17 parametri pe OpenStream, eu pe OpenStream n-am ce să fac, trebuie să folosesc parametrii ăștia, că ăștia sunt în stream, în ăla, în stream, cum n-ai aici, connect, în stream connect. Și nu am ce să fac aici. Ăstea sunt accepted. Dacă proiectul pornește așa cu nota 4, eu am nota 3,6 cât mi-a dat. Important e să nu scadă, sau dacă scade, să scadă din motive de business. Aceeași chestie, mă rog, aici sunt diverse note, astea le puteți vedea și voi. Pe read test. Da, e o metodă lungă, sau a găsit similar code. Da, eu câteodată mă repet cu, cu testele mele. Mie nu-mi place să... mie îmi place să folosesc API-ul ăsta al PHP Unit. That's it. Nu-mi place să pun undeva un dis și să-l refolosesc. Mă confuzează. Scrutinizer este un tool tot așa de continuous integration. Ăștia, așa, excelent. Și aici, aparent, ăștia am avut o notă mai mare. Probabil au ei niște marking-uri diferite. Și ia să vedem ce au găsit aici. Uite, n-am folosit GET response headers. Nu știu de ce nu mi-a zis editorul chestia asta. Probabil am fost eu orb. Mă rog, chestii minore, dar când sunt chestii mari, gen ai folosit 17 statice sau 17 foriciuri. Mi s-a întâmplat mie, am găsit 3 foriciuri imbricate într-o metodă și toată lumea a trecut peste alea timp de ani de zile și până la urmă au generat un bug de memorie pentru că l-a intrat în... Mă rog, consuma foarte multă memorie și când vezi 3 foriciuri imbricate fără no reason, înseamnă că e o problemă acolo și mai bine refactorizez codul. Ăsta m-a ajutat la toate proiectele open source, la alea la care am avut UPE-ul să le pun. Așa m-a ajutat să pot să refactorizez codul și să fac experimente. Ce am încercat eu cu HTTP Client, am încercat să formez și o impresie despre standardele PSR7, despre standardul PSR7, care este standardul de interfațare sau cum să zic, este un fel de RFC pentru orice HTTP client din lumea asta. Căutați pe net PSR7. Bun. Și ne dau și badge-urile alea. Badge-urile alea ne ajută să tot așa, să ne dăm mari. Și intern. Bun. Haideți să ajungem și la ultima parte. Scuze. Și știu că mulți dintre voi au zis de technical debt. Termenul a fost inventat, ca să zic așa, în anii 90, de către Ward Cunningham. Ăsta lucra la, e un developer care lucra într-o companie și nu știa cum să explice managementului ce, de ce are el nevoie să mai refactorizeze cod. Că ăia veneau și ziceau, da, hai să mai facem asta, că uite, în programul nostru financial, uite, trebuie să mai punem niște cifre. Stați așa că am și eu, trebuie să mai scriu și eu un pic de cod, să mai refactorizez. Și ăștia nu înțelegeau. Că product owner-ul și CEO, ăștia nu au de unde să înțeleagă stakeholderii ce înseamnă refactorizare. Și atunci a inventat o metaforă și a zis așa, le-a zis lora, technical debt-ul este ca și cum te duci la bancă, pentru că era o instituție financiară. Te duci la bancă, iei o datorie, ai bani, ești fericit, îți iei un televizor nou, îți iei o mașină, whatever, depinde de buget. După care trebuie să începi să plătești lunar. Așa se întâmplă și cu codul. Îl scrie repede, avem MVP-ul ăla, dacă suntem startup, sau avem un feature nou, dacă suntem corporație, dar l-am scris repede, l-am livrat rapid, am câștigat clienți, dar cine se mai uită pe codul ăla dacă e bun? Dacă, mă rog, pentru că a fost scris în grabă, cineva trebuie să se mai uite pe el. Problema este că dacă nu se mai uită nimeni pe el, datoria crește. Și exact așa este și cu datoria în bancă. Dacă tu uiți că te-ai îndatorat la bancă și ți-a luat un televizor, o să-ți vină și dobânda peste tine, o să vină și penalizările și la un moment dat o să dai faliment. Exact așa este și cu technical debt-ul. Asta înseamnă. Technical debt-ul, când explicați, este de fapt o... Ward Cunningham, o să vă explic în continuare cum diferă și contextele ăstora doi bărboși. Ward Cunningham zice...
că shipping code first time is like going into debt. Și este exact așa este, pentru că în momentul în care livrezi rapid, zici whatever architecture, hai să băgăm ce știu eu acum, asta scriu. Clienții sunt mulțumiți, problema este că trebuie să plătești mai târziu. Și trebuie să faci chestia asta, trebuie să-ți amintești să o faci. Ce se întâmplă este că el de asemenea susține că codul mizerabil, codul scris mizerabil, nu este technical debt. Și o să vă spun de ce personal nu sunt de acord cu el. Pentru că Martin Fowler, un tip din punctul meu de vedere mai agreabil, zice că technical debt-ul trebuie tratat ca o metaforă și atât. Da? O explici la management, ăia trebuie să înțeleagă că altfel deja înseamnă că avem probleme de mai mari decât cele inițiale. Și atunci, odată ce ai explicat astora non-tehnici, Jordan Zou. Și el împarte acest technical debt într-un cadran. Asta mi se pare o chestie oarecum prețioasă, așa mi s-a părut la început, dar cu timpul am descoperit că noi acum ceva timp eram în ăsta, what's layering, adică reckless inadvertent, adică ce e aia să refactorizăm codul, adică de ce ne trebuie așa ceva? E, asta e o chestie super periculoasă, înseamnă că aici nobody knows what's happening, doar că lucrurile merg așa ca un bulgăre. Cu timpul cineva stepped up, să zicem de la produs, da, a venit unul care a mai lucrat, să zicem, a lucrat la, nu știu, Skype sau whatever. A venit și a lucrat la o companie mai măricică și a zis, bă, știi ce, noi trebuie să livrăm codul ăsta și deal with it, da? Mai târziu. E, problema este că mai târziu în testing înseamnă never. Dar totuși este o abordare ok, adică cineva și-a asumat asta, nu mai e responsabilitatea mea. Eu sunt plătit, frate, să scriu cod. Eu pot să scriu cod 20 de ani de acum încolo. Pot să scriu funcții cu nemiluita, nu? Dacă product owner sau cine sunt stakeholderii companiei realizează, mai puțin developerii, realizează că chestia asta va deveni o problemă mai târziu, atunci este în avantajul tuturor, zic eu, pentru că îți reduce și ție frustrările. Sunt și genuri de programatori care nu vor să stea în același cod și o să zic că, bă, m-am săturat să intru în mizeria asta, trebuie să ocolesc staticele astea, trebuie să instanțiez 17 clase ca să fac o chestie foarte simplă. Și atunci ar fi bine să ne aflăm pe aici, pe undeva prin cadranul ăsta, now we know how we should have done it, adică iterăm rapid, scoatem feature-ul și realizăm cum am realizat noi la feature, la API card-ul ăla, la proiectul ăla, bă, știi ce, noi aici trebuie să arhitectura un pic diferit. Uh-huh. Hai să vorbim cu lumea, să ne mai dea un pic de timp, să putem să integrăm și feature-urile următoare, așa cum ne-am integrat până acum. De asta, din punctul meu de vedere, am găsit o poză ultra penală pe internet, mi s-a părut interesantă. Deci ăsta e un alert aici cu design debt, documentation debt și code smells. Și practic ce te ține de picior să ajungi la release-ul numărul 2 este acest technical debt detection, technical debt list, technical debt management și răsoare soarele și pe strada ta. Dar, da, asta e ideea. Ideea este să nu tratați chestia asta ca o chestie prețioasă. Am auzit 100.000 de păreri și sunt de acord cu toate. Adică sunt de acord că în anumite contexte, ok, codul mizerabil poate e vina cuiva, poate nu mai e un technical debt. Dar nu e chiar așa. În business ai fost plătit să faci chestia, deal with it. Adică m-ai plătit, nu ți-ai asumat, haideți să facem ce trebuie. Haideți să ajungem în cadranul ăla de jos. Și Work Cunningham ăsta are și profil pe GitHub, așa că puteți să spamați. Am găsit niște proiecte unde nu și-a scris unit teste. Deci puteți să-i o dați ca lumea de tot, bă, băiatule, bagă și un technical debt acolo. Și ca takeaway, înainte de a vă propune un demo și o pauză, da, este acest proiect PHP Testing Starter pe care noi ne-am propus ca până la sfârșitul anului să-l completăm. Momentan suntem la primele iterații, nu avem decât câteva commituri, 64 de commituri în el. Este un fel de carticică unde noi, în momentul în care dăm peste un case study, îl documentăm aici, dar asta când avem timp. Și momentan n-am avut timp să documentăm toate case study-urile, dacă dai mai jos, nu, dă un pic în SRC. Case study-urile vor fi documentate așa. Cum funcționează depends în PHP? Uite, de exemplu, în seara asta noi n-am discutat despre... nu, stai că ăla e voodoo. Depends multiple și mai voodoo.
Depends multiple. Du-te în teste, scuze. Deci sunt niște situații pe care le putem întâlni și de care trebuie să știm, pentru că în manualul PHP nu sunt scrise la modul ăsta. Le găsim prin articole scattered all around the web. Dă jos. Aici catch-ul este, lasă, rămâne aici. Catch-ul e că aici folosesc două dependuri din metode diferite de sus, care întâmplător pe care eu le folosesc aici ca să fac un assert. Și ideea este că am observat că există oameni care au nevoie de chestia asta, adică chiar fac teste de genul ăsta în care depind în cascadă. Nu e o chestie bună, nu e o chestie recomandată, dar trebuie să o știm de ea. Și de asta am băgat aceste case study-uri și o să bag în continuu cu Bogdan până o să transformăm chestia asta într-o organizație de GitHub, că momentan e proiectul cumva la mine, la el, mă rog. Și de asemenea sunt și pașii necesari ca să faci setup la un proiect de la zero, ca să poți să dai mereu copy-paste de acolo, să nu te mai duci în 17 surse.